26 august, o zi nebună, parcă simt că m-am născut. Acum o lună mă distrez cât se poate, pentru că de azi am 16 ani, frate, mă simt atât de cool, nici nu pot să vă spun. Zilele se duc tot mai repede pe drum, la fiecare secundă simt că îmbătrânesc. Poate peste câțiva ani am să chelesc, hai, nici chiar așa că exagerez, dar tot ce-mi place e că visele mi se împlinesc. Este o zi mare, nu numai pentru mine, ci și pentru fratele meu Norbert. Și știu bine că școala va începe imediat, iar el un cadou mi-a cumpărat. La mulți ani, fratele meu, i-am pupat.